Bună ziua și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea ce v-ar spune persoana voastră de interes dacă ar fi sinceră. Am să vă rog să alegeți unul dintre cele două cristale. Varianta numărul 1 va fi aceasta și varianta numărul 2 va fi aceasta. Rămâneți cu prima variantă pe care simțiți voi să o alegeți. Voi începe cu prima variantă și avem așa. Cine este persoana voastră? Persoana voastră pare să fie un cavaler de bâte. Cavalerul de bâte nu este cel mai serios om cu putință. Este o fire mai sprintenă, o persoană care este întotdeauna în mișcare, care întotdeauna are câte ceva de făcut, întotdeauna are un cel pe care vrea să-l urmeze. Este totodată o persoană care este condusă în principiu de pasiune. Nu este o persoană, să zicem, pe care vă puteți baza că va rămâne întotdeauna și va rămâne foarte consecventă pe planurile, ideile sale. Din contră, este o persoană care își poate schimba țelurile, ideile, acțiunile foarte, foarte rapid și un pic de atenție pentru că de regulă cavalerii de bâte cum apar așa dispar, deci este bine să aveți acest lucru în minte. Este o persoană care poate să se miște tot timpul, să vină, să plece și să nu știți foarte clar ce se întâmplă cu această persoană și ce vrea până la urmă de la voi. Să vedem care este situația voastră actuală cu această persoană. Care este situația voastră actuală cu această persoană? Azi spade. Regină de spade și mai avem una 8 de cupe. Aici cred că a fost o separare. Nu este ca și cum voi aici stați să vă întrebați ce se întâmplă cu această persoană, mai ține la mine, nu mai ține la mine. Aici a fost o comunicare destul de brutală un pic, dar destul de clară din partea acestei persoane în legătură cu intențiile sale, dorințele sale vis-a-vis de voi, ce se așteaptă de la această relație. Nu este ca și cum această persoană ar fi ascuns adevăratele sale intenții, este ca și cum această persoană, sub o formă sau alta, s-a asigurat că spune destul de clar ceea ce își dorește. De asemenea, având un cavaler de bâte și un as de spade, pe mine mă face să mă gândesc la faptul că această persoană cumva a lăsat să se înțeleagă sau pur și simplu comportamentul său a dat de înțeles ca și cum nu își dorește neapărat ceva mai mult. E o persoană destul de detașată emoțional, este o persoană care tratează totul în primul rând mental și abia apoi emoțional. Atenție foarte mare pentru că nu este o persoană care să vrea să muncească pentru o relație, să depună efort vis-a-vis de cineva, să crească împreună cu cineva, să clădească ceva. Nu este o astfel de persoană. Poate să fie într-adevăr și o persoană un pic mai tânără decât voi, dar nu neapărat. Dar ideea este că această persoană nu mi se pare să fie chiar atât de dornică de o relație. Nici nu mi se arată cum că ar avea specific pe cineva. Țineți cont că este o etalare generală, așadar nu pot să zic chiar fiecare situație în parte, pentru că sunt mai mulți oameni care se uită la această etalare și atunci situația fiecare persoane are particularitățile sale. Desigur, etalarea personală este totuși specific pe situațiile voastre, cea generală e generală și atunci, da. Bun. Care a fost trecutul vostru? 2 secunde. Că văd că suportul ăsta mă cam... Să fie un pic. Care a fost situația dintre voi în trecut? Sincer, aici îmi pare că această persoană v-a cerut să faceți această decizie. Este posibil ca pentru unii dintre voi această persoană să vă fie încercat să vă atragă atenția de mai mult timp. Chiar dacă, cum să zic, chiar dacă această persoană nu a vrut neapărat o relație stabilă, nici nu este ca și cum această persoană s-a dat bătută destul de ușor. Ideea este că aici, cu puterea, voi ați simțit de câteva ori să spuneți nu acestei persoane, dar este ca și cum această persoană a continuat să vă abordeze, chiar dacă voi ați ales să-i ziceți nu. Ideea este în felul următor. Văd că în cele din urmă voi ați cedat cu soarele și după ce s-a întâmplat acest lucru, ei bine, această persoană a început să devină plictisită și să caute în altă parte în sens de aventură, o provocare. Este o persoană care îi place să cucerească, este o persoană care îi place un sens de aventură, îi place să demonstreze că, deși lucrurile nu sunt
ușoare, în cele din urmă oricum va reuși. E o persoană care se plictisește destul de repede, dar nu și atunci când este o persoană provocată în continuu. Deci ceea ce ați făcut voi cu această persoană a fost să-i stârniți și să-i mențineți foarte mult interesul din cauza faptului că v-a perceput ca pe o provocare și apoi când lucrurile au început să se întâmple în adevăratul sens al cuvântului, această persoană a devenit destul de ușor plictisită și efectiv această persoană oricum nu dorește să aibă o relație pe termen lung. Știe că ar putea să aibă asta cu voi. Există, pe de o parte, compatibilitate din punct de vedere al gândirii între voi. Sunteți două persoane extrem de inteligente, dar problema este că această persoană nu dorește să se lase vulnerabilă față de nimeni, nu dorește ca cineva să se folosească de această persoană. Poate să aibă într-adevăr un trecut această persoană care cineva s-a folosit de el, da? Și atunci este clar că acum nu este deloc ușor. Ce ar vrea să vă zic acum, dacă ar putea? Ce ar vrea să vă zic acum, dacă ar putea? 4 de cupe. Împărăteasa. Astea văd. Această persoană, nu știu, aici pentru unii dintre voi este posibil să se fie adus la un moment dat vorba de copii, este posibil ca această persoană să vă vadă pe voi ca pe o persoană destul de capabilă să aibă grijă de copii, ca o persoană care ar putea să aibă o familie sau care își dorește copii. Aș vrea să vă atrag atenția asupra faptului că această persoană conștientizează că ar putea avea un viitor destul de frumos alături de voi, dar este ca și cum nu își dorește mai mult decât o aventură. Deci este ca și cum persoana, pe de o parte, conștientizează ceea ce ar putea fi cu această relație, pe de o parte admiră ceea ce ar putea fi în această relație, dar pe de altă parte nu dorește să renunțe la stilul său de viață pe care îl are deja și să se implice mai mult alături de voi. Energiile principale de zodii pe care eu le am aici ar fi Gemeni, Balanță, Vărsător, Leu, de 2 ori am chiar cărți pentru Leu, Taur, iar din ceea ce ține de zodiile de apă aș avea Pești și Scorpion, atenție foarte mare. Dar nu exclud nici posibilitatea pentru Raci, da? Cred că mai puțin Raci ar fi aici. Să vedem ce gândește această persoană vis-a-vis de voi. Se gândește că ar putea să-și împartă viața cu voi. Vă vede ca fiind exact ceea ce trebuie pentru o conexiune stabilă și de lungă durată. Dar pe de altă parte, v-am spus, nu... Pe de o parte, această persoană visează și se gândește unde ar putea duce relația, dar pe de altă parte nu este dispusă persoana să renunțe la stilul de viață. Deci, chiar dacă apar astfel de gânduri, atenție foarte mare, pentru că una ține de gânduri și cu totul altceva de acțiune. Deci, atenție foarte mare. Atenție foarte mare, pentru că este bine să lăsați această persoană în liniște. Această persoană va reveni în momentul în care va simți acest lucru. Nu este o persoană care să se abțină din a comunica sau din a se abține să facă anumite lucruri. Dacă această persoană specific nu face niciun pas, înseamnă că pur și simplu nu vrea. În momentul în care va vrea, această persoană pur și simplu va veni. Și mai departe, are nevoie de a reflecta. Pe de o parte, această persoană se simte... Deci, persoana se simte pe de o parte atrasă de voi, da? Este atrasă de faptul că, uite, aș putea să obțin acest tip de relație la care mulți visează și pe care mulți oameni nu îl pot avea, dar totuși nu mă simt pregătit, nu doresc asta acum și a venit la un moment în care nu consider că pot oferi mai mult și nu vreau să ofer mai mult. Cam asta este energia persoanei voastre. Deci, nici nu vrea să cumva... Nici nu vrea să renunțe la viața sa, dar pe de altă parte se gândește dacă mai târziu mă răzgândesc, dacă mai târziu mă voi gândi ce voi face în această situație, dar pentru un moment persoana are nevoie să se desprindă, persoana are nevoie să se detașeze, să-și continue viața, iar dacă această persoană va simți nevoia la un moment dat să comunice cu voi, să nu aveți niciun dubiu că o va face. Dar momentan nu văd persoana asta. Persoana asta se teme să vă piardă și mai ales să vă piardă în momentul în care schimbă perspectivă.
Deci există o teamă acolo, dar momentan nu mișcă această persoană prea mult. Momentan această persoană nu este pregătită de mai mult, nu poate mai mult, nu oferă mai mult. Vrea să petreacă timp minunat alături de voi, deci un pic de atenție în legătură cu acest aspect, depinde de voi cât alegeți să-i oferiți această persoană. Dar vă pot zice de acum că această persoană, dacă ar putea, v-ar transmite faptul că apreciază ceea ce sunteți, apreciază felul în care sunteți, apreciază pe de o parte această conexiune și conștientizează faptul că nu toată lumea poate trăi o conexiune atât de frumoasă pe cât o aveți voi. Aici este și o conexiune spirituală pe care și persoana voastră o simte, chiar dacă pentru unii dintre voi această persoană poate să se prefacă pur și simplu că nu simte sau nu are nicio idee, dar știi foarte bine. Ar spune foarte clar faptul că vă apreciază felul în care sunteți, dar pe de altă parte, momentan, este strict vorba de dorințele sale, este strict vorba de cum își organizează viața și ce consideră el că vrea să ofere și ce nu. Aici este problema. Este bine ca voi să conștientizați că voi cu această persoană nu știți foarte, foarte multe detalii, așa că va trebui să aveți răbdare și să conștientizați că este mai bine să lăsați această persoană să se îndepărteze și este bine să vă detașați și voi, iar apoi când această persoană va decide să vorbească și să comunice cu voi, voi să puteți trata această situație mult mai detașat. Aveți tendința de a vă lăsa un pic cuceriți de masca pe care v-a arătat-o această persoană, dar atenție, pentru că nu văd această persoană să fi fost într-adevăr vulnerabilă cu voi, deci un pic de atenție în legătură cu acest aspect, pentru că nu puteți să, zicem, să sperați la o relație doar după masca acestei persoane și după când cunoașteți această persoană mai bine să ziceți, păi da, asta e că eu nu m-am înscris la asta, eu nu sunt pentru persoana asta, eu nu vreau să continui cu persoana asta pentru că nu știam că e așa. Deci atenție foarte mare la această situație. Bun. Să vedem și imediat și a doua variantă. Pentru a doua variantă, să vedem cine este această persoană. Magicianul. Ok, avem o persoană care știe foarte bine cum să se facă plăcută. Magicianul și marea preteasă, astea chiar au fost amestecate. Nu e un pachet nou, deci da, ele au fost amestecate în baza pachetului diavolul. Bun. Atenție, pentru că voi aveți de-a face cu un maestru iluzionist aici. De ce zic asta? Pentru că avem magicianul. Magicianul e o persoană care știe să manipuleze, știe să se facă plăcută, știe cum să influențeze energia unor persoane sau anumitor situații. Marea preoteasă este o persoană care are foarte multe secrete, care nu se lasă descoperită, e o persoană foarte inteligentă, care are tendința de a observa lumea, este o persoană care poate să fie interesată de ocult și ezoteric, chiar cu aceste trei cărți împreună, chiar din prima aș putea spune că e o persoană care chiar practică ritualurile. Nu e doar că, nu știu, are o carte, cine știe cum, rătăcită prin bibliotecă și gata. Nu, aici este o persoană care face ritualuri. Deci ceva mai concret decât astea trei cărți nu cred că putem avea. Bun, ideea este în felul următor. Eu vă zice că aici s-ar putea ca voi să vă simțiți încă destul de atașați de această persoană și să nu vă puteți desprinde. Pentru unii dintre voi, într-adevăr, poate să fie faptul că această persoană încearcă să vă țină agățați de această conexiune. Este bine ca voi să încercați să faceți un ritual de tăierea corților energetice, pentru că aici faptul că această legătură se simte atât de puternic este mai degrabă faptul că dorește această persoană și faptul că are tendința de a face ritualuri specific pentru a obține ceea ce își dorește. Deci, practic, această persoană își dorește această conexiune și are tendința de a face ritualuri pentru a vă ține în viața sa, pentru a vă ține agățați, pentru a-și lăsa un loc liber în viața voastră. Deci un pic de atenție în legătură cu acest aspect. Cei care simțiți lucrurile de așa natură sunt trei cărți foarte puternice, este bine să fiți precauți. Și atenție, de asemenea, aici aș putea spune că este o persoană care poate să aibă niște adicții, este o persoană care poate să fie dependentă de un anumit stil de viață și e o persoană care poate să fie interesată de mai multe persoane. Simultan, o persoană care preferă relațiile poliamoroase. Bun. Și poate să aibă niște preferințe
un pic mai specifice și care pentru unele persoane ar putea părea un pic deviante. Da? Deci atenție foarte mare în legătură cu asta. Care este situația dintre voi acum? As de spade, iar ceva e foarte clar aici. Într-o costiță unde sunt ok. Aici nu e o conexiune spirituală. Aici este o conexiune energetică creată cu forța. Dar decizia s-a făcut în legătură cu această conexiune și decizia care a fost cu regele de bute și 6 de bute este ca și cum această persoană ar fi ales mândria. Această persoană încearcă cumva să iasă în evidență și să vă facă pe voi să vă fie dor, să vă aduceți aminte de această conexiune, să urmăriți această persoană. Deci dacă voi vă găsiți într-o ipostază în care voi simțiți nevoia din senin, fără neapărat să vă gândiți în mod voit la această persoană, că îi urmăriți rețelele de socializare sub o formă sau alta, e bine, aici doar îi îndepliniți dorința, ca să zic așa. Este o persoană care vrea să demonstreze că este bine, care vrea ca voi să vedeți că o duce destul de bine, este o persoană destul de mincinoasă, deci atenție în legătură cu acest aspect. Ceea ce postează pe rețelele de socializare nu este întotdeauna ceea ce pățește și în viața reală, numai că e felul său de a căuta atenție, practic. Ce a fost între voi? Justiția. Nu are de bute justiția. Aici este o situație care a fost răgănată. Deci, practic, aici nu este vorba doar că i-ați dat o șansă unei acestei persoane, ci i-ați dat mai multe șanse. Voi ați așteptat ca această persoană să vină cu un fel de încheiere, să vină cu un fel de schimbare. Având justiția și 5 de săbii, atenție foarte mare, pentru că aici această persoană este posibil să fie fost căsătorită, iar voi să fie așteptat ca această persoană să o termine cu cealaltă persoană și iată că n-a făcut-o. Ceea ce mă poate duce la situația în care această persoană nu doar că este căsătorită, dar separarea voastră probabil tot de aici a și intervenit. Cred că voi n-ați mai vrut energie de trio. Asta pe lângă faptul că ați descoperit niște minciuni cu justiția. Rege și regină de bătrâni. Interesant. Pași de pentagrame. Atenție, pentru că această persoană poate avea tendința să revină recurent cu mesaje, cu propuneri, cu sugestii pentru voi, pentru a vă reconecta, pentru a vă aduce aminte de trecut, pentru, nu știu, a încerca din nou lucruri de această natură. Vă puteți aștepta, dacă n-ați mai primit comunicare de la această persoană de o vreme bunicică încoace, chiar vă puteți aștepta să fie până la finalul anului, dar nu vă văd pe voi să fiți atât de interesați și atât de ușor de manipulat de această dată. Cred că aici ați dat oricum mai mult timp acestei persoane decât aveați intenția să-i dați și deja vă cunoașteți limitele și efectiv nu cred că voi mai sunteți interesați. Această persoană are tendința de a-și face planuri, de a visa departe, dar niciodată nu are tendința de a pune în practică ceea ce plănuiește, niciodată nu face pași către ceea ce vrea să obțină și atunci cred că voi practic de asta v-ați săturat de această persoană. De asemenea, aș vrea să vă atrag atenția asupra faptului că această persoană a mai făcut destul de multe promisiuni față de voi, dar pe care nu și le-a menținut. Aici este foarte posibil ca în momentul în care această persoană are tendința să revină cu un mesaj pe animăluțul de companie, dar pentru unele persoane pisica, mai ales dacă aici există persoane cu pisică neagră, să se comporte destul de ciudat, dar exact înainte să facă un mesaj sau să facă un semn această persoană, pentru că pisicile, mai ales, simt energia oamenilor, simt energia ritualurilor și a tuturor lucrurilor care se fac. Asta am văzut pe pisici și atunci pisica va începe să aibă un comportament destul de ciudat. Pentru că această persoană, înainte de a da un semn, întotdeauna are niște ritualuri pe care și le face. Deci, atenție mare, precauție foarte mare. Este bine că voi să faceți acea tăiere de corzi energetice, să faceți și ritual și meditație
și să vă eliberați de această persoană, pentru că este o persoană destul de toxică, o persoană care, sincer, nu văd să facă schimbări în viața sa, este o persoană care consideră că poate să facă ce vrea când vrea, doar pentru că știe să facă niște ritualuri și atunci toată lumea trebuie să facă așa cum consideră. Este o persoană care poate lua foarte des decizii proaste după decizii proaste și nu neapărat se gândește la cei din jurul său, doar la intențiile sale, dorințele sale. Această persoană vă vede ca fiind persoana potrivită pentru el sau ea, dar nu văd emoție, văd ambiție, văd încăpățânare, văd hotărâre, dar nu văd iubire aici, chiar deloc. Deci atenție foarte mare. Ce v-ar spune? Ce v-ar spune? Dacă ar fi sincer sau sincer. 6 de pentagrame. Persoana asta n-are de gând să rămână loială față de o singură persoană. Este o persoană care vrea să aibă întotdeauna o rezervă. Nu e o persoană care să se avânte într-o relație și să rămână acolo. E o persoană care vrea să ia din fiecare situație ce este mai bun și de fiecare dată când o relație dă de greu, pur și simplu să dispară. Nu o persoană care poate să se confrunte, iar voi aveți dorința de a confrunta anumite situații, de a discuta, de a plănui, de a face lucrurile în așa fel încât să fie cum trebuie, dar nu văd și această persoană să fie dornică să facă asta, deci atenție foarte mare. Apoi avem steaua cu Regina de Cupe. Sincer, aici cred că voi ați dat oricum mult mai mult decât era cazul în această relație și această persoană conștientizează acest lucru, apreciază felul vostru de a fi, apreciază faptul că voi ați oferit acestei persoane foarte multă vindecare, i-ați oferit foarte multă speranță, chiar și încredere în forțele proprii, dar această persoană este foarte conștientă că nu vă poate duce cu prăjulețul așa cum are chef, așa, dar nu... cum să zic, vine cu pași înspre voi, dar nu vă va oferi niciodată mai mult. Și această persoană totodată știe că în momentul în care vă greșește suficient, voi sunteți persoanele care să nu vă mai uitați în urmă. Și atunci această persoană este conștientă că din cauza faptului că are tendința să rămână cu orgoliile, cu încăpățânarea, cu faptul că totul trebuie să se întâmple așa cum își dorește, prefer să nu riște în această conexiune, chiar dacă consideră că sunteți foarte potriviți unul pentru celălalt, doar pentru a se ști în siguranță și că totuși cineva va accepta această persoană cu toate mofturile, nazurile, chestiile specifice pe care le are ea, da, sau el. Baza pachetului As de Cupe și apoi 8 de spade cu 10 de bâte. Ce mi se pare interesant este că această persoană ar putea să aibă un pic de sentimente și o dorință de idealizare, dar o tendință de a vă idealiza un pic, dar nu e ceva extrem de profund. Încă o dată, nu văd să fie sentiment extrem de profund, de iubire extrem de mare, lucruri de natura asta, nu. Ce gânduri are această persoană vis-a-vis de voi? Ai încredere în mine? Această persoană se așteaptă că voi să aveți încredere în ea, dar sincer nu mi se pare că și merită acea încredere. Da. Această persoană poate să aștepte ca voi să spuneți da, ca voi să spuneți da, ok, hai să continuăm cu această situație, hai să continuăm cu această relație, hai să ne aducem aminte, hai să. Această persoană are foarte mare dorință de a cum să zic eu, efectiv dorește să petreacă anumite momente în intimitate alături de voi. Și această persoană ar vrea să iese din liniștea sa, atenție foarte mare, pentru că această persoană va urma să vă contacteze destul de curând. De regulă, când am steaua, ce ține de timp și se apropie de anul nou, nu știu, pentru mine este o carte specifică pentru anul nou și mă face să mă gândesc foarte mult la artificii. Da? Această persoană are teamă să vă piardă pentru totdeauna, dar nici nu face ce trebuie pentru a vă ține. Deci, atenție foarte mare, nu este o persoană în care să vă puneți baza. Iarăși, baza pachetului e încredere, trebuie să crezi în mine, ceva de genul. De asta zic, nu, eu nu vă sugerez să aveți încredere în această persoană, eu vă sugerez să fiți foarte precauți cu această persoană, pentru că este foarte egoistă și nu este o persoană care să se gândească și la ceilalți, vă poate face mai multe probleme decât vă poate ajuta și nu este neapărat benefic acest lucru.
E o persoană care este condusă în general de finanțe și carieră. Eliberează exul, chemarea sufletului pereche. Unii dintre voi sunteți în manifestarea sufletului pereche, dacă nu cumva l-ați atras deja în viața voastră și cred că asta vă ține din a merge înapoi la această conexiune. Și voi încă mai aveți foarte multe lucruri de aflat despre sufletul vostru pereche, dacă este deja în viața voastră, și este bine ca voi să vă abțineți din a reveni către această persoană, pentru că această persoană mai veche, chiar dacă voi aveți niște perspective destul de clare în legătură cu această persoană, nu, iar și pe persoana din trecut nu o cunoașteți suficient de bine, țineți cont că este magician și marea preoteasă, este o persoană foarte șireată, foarte vicleană, care vrea să manipuleze, îi place să manipuleze, să controleze oamenii, să obțină efectiv tot ceea ce vrea și nu are niște valori morale care să zică ok, până aici mi-e limita și nu merg mai departe de atât. Această persoană este în stare de orice, deci atenție foarte mare. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Sper că vă este utilă această etalare și să ne revedem cât mai curând. La revedere!